Bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi o să ne jucăm Minecraft pe un server. IP-ul habar n-am dacă o să vi-l las, o să mă mai gândesc eu. Și da, nu o să fiu singurul care se joacă. Dacă vă întrebați de ce am acest skin, Miroș Boșland, este pentru că nu au vrut să-mi pună Minecraft-ul skin-ul care l-am eu. Deci na. O să mai intre încă un prieten, nu cel cu care m-am jucat Fortnite în episoadele trecute, ci... Na, stați un pic, că trebuie să fac... Nu, da, na, dacă videoclipul durează mai mult de 15 minute, nu mă lasă să-l postez. De ce? Habar n-am. Sper că n-ați putut vedea IP-ul. Dacă vă întrebați cu astea din inventar, na, Kit Starter. Și azi o să mai postez un episod cu invitatul acela. Cel cu care o să vedeți și în mai multe episoade. O să-i dau, bineînțeles, TP. De fapt, Albina. Dar nu sunt moduri, dar azi cred că o să apară un episod cu acest server și încă unul cu un SMP. Bineînțeles, folosirea creativului. Și să vă dau oare indicii. Hai că vă spun ce sunt. Fermier, dar nu știu dacă mă lasă să fiu, asta am vrut să fiu eu. Și normal sunt polițist. Normal eu sunt polițist, nu altceva. Ca idee, nu știu dacă are... De ce am făcut topor? În fine. Mineshaft. La... Mamă, dar ce... Da. Au. A durut. În fine. Să mă urc înapoi sus. Da, să-mi dau oare un kit starter ca lumea. Sau... Eu știu ce o să fac prima dată. Dacă găsesc 4 bucăți de fier, e foarte bine. Așa, cred că m-auziți mai bine acum. Dar eu s-o trărăcit. Că așa o dat Domnul să fie după ce am venit de la mare. Bine, poate o să jucăm și pe alte servere, cum ar fi de PvP. Să-mi pun spawn point-ul și keep inventory, să nu uit. Așa. Așa, nu, dar până în orice caz de determinare. Nu să intrăm aici. Nimă, eu mi-am făcut pickaxe-ul ăsta degeaba. Gen, wow, că pula. Ca idee, n-am explorat harta până acum deloc și habar n-am la ce mă pot aștepta.
Dar am văzut acolo să mă duc să pun fierul la prăjit și să mă duc să fac rost de... Pleacă, mă. Așa. Uite, mai este acolo. Nu dai cu mine pe parcurs. Am mai jucat pe un server, dar mi-am uitat parola. Ori mi-am uitat-o, ori am uitat serverul parola. Nu vă întrebați, adică cum că... Da. Cu editatul, nu cred că numai la următoarele videoclipuri o să fie. La asta nu. Nu știu dacă are nevoie de sponsorizare de la mine și așa. Încă nu o să fac sponsorizări. Prima dată o să întreb dacă vor, dacă o să găsesc cum cum să întreb. Întreb, da. Să pun asta. Mamă, de fain e jocul. Așa, eu cred că o să mai trebuiască lemn deloc. Și plăști. Dar nu știu de ce, dar sensibilitatea mouse-ului e mult mai mare de ceva vreme și eu n-am crescut-o. Dar să-mi spuneți dacă vreți să mai facem cu acest server, să filmăm cu acest server, să-mi spuneți. IP-ul poate o să vi-l dau. Dacă nu vă omorâți, o să vi-l dau. Că nu vreau să aud ăla m-a omorât așa. Și puteți, dacă o să vă dau IP-ul, puteți intra și de pe Minecraft Cracked, adică T-Launcher. Dar să fie Java. Bedrock-ul nu merge. Da. Să dau parte în parte cu ăsta, nu dau. Nu dau că n-am unde să mă adăpostesc. Mamă. Cât mai am? Mai am un coț. Să mă apuc și eu de casă și după aia mă mai duc la minat. Știu că am pickaxe de aer și îl pot folosi, dar nu vreau eu să-l folosesc. Că îl păstrez pentru diamant, știu ce zic. Stai să văd cât îi. Cred că o să mai aici. Nu, îl lăsăm până la 2 minute, că na. Nu prea aș dori să mă risc eu. Să fac toate chestiile astea, că cu ultimul m-am cam riscat mult, că n-am știut că... Strâng lemn și închid videoclipul. Așa. Bun. Nu uitați de like și subscribe și împărtășiți aceste videoclipuri cu prietenii. Asta e nouă, dar știu. Și, da. Mă mai gândesc eu dacă o să vă pun IP-ul. Dar dacă nu vă omorâți,
dacă scrieți în comentarii că promiteți că nu vă omorâți, vă dau IP-ul în următorul episod, bine? Hai, șpa! Stați o țără. Așa, șpa!